Hei, salut! Am pus așa un pic pe Instagram un subiect foarte delicat. Dacă să vorbesc despre acest subiect sau să pun trei ținute de toamnă. Mi-a fost foarte interesant să văd că amândouă au fost aproape la fel, același procentaj, dacă să vorbesc despre Halloween sau dacă să fac un video cu trei ținute de toamnă. Pentru că a fost foarte apropiat procentajul, vreau neapărat să vorbesc despre Halloween. Dacă vreți să ascultați ce am de spus despre Halloween, vă rog să stați în continuare mai departe. Măsură ce m-am apropiat mai mult de Dumnezeu în cuvânt, în scriptură și cu cât am căutat mai mult să văd cu adevărat ce înseamnă această sărbătoare, pentru că la rândul meu am și eu copii, să știți că am început să mă simt oarecum condamnată dacă aș practica această sărbătoare și am să vă spun de ce. În primul rând, gândurile mele veneau cam așa. Dumnezeu este un Dumnezeu al vieții. Halloween-ul ce sărbătorește? Halloween-ul se concentrează foarte mult pe moarte, cum cu toții știm. Oare ar trebui noi să sărbătorim această sărbătoare în care oamenii își decorează curțile cu pietre funerale sau cu schelete în fața casei sau tot felul, chiar citeam o știre, îmi spunea Coco, adică despre cum că un om a decorat fața garajului, cum că ar fi fost un om care și-a rupt gâtul acolo chiar sub acea închizătoare de la garaj electrică și foarte mulți oameni au ajuns să sune la poliție și la salvare pentru că totul arăta atât de real. Deci, vă puteți imagina astfel de imagini să le sărbătorim noi ca și creștini? Pentru că noi, românii, ne numim creștini, suntem un popor creștin. Și mă refer la mine. Oare aș putea eu să sărbătoresc această sărbătoare? Halloween-ul a devenit o sărbătoare foarte, foarte populară. Acum, poți observa că tot mai mult se practică această sărbătoare și în România. Și îmi amintesc când eram mai mică, sincer, nu aveam această sărbătoare la grădiniță, la școală, etc. Nu o sărbătoream. Acum văd în media, văd la nepoții mei, majoritatea sărbătoresc Halloween-ul. Mă refer la grădiniță sau la școală. Vreau să vorbesc despre această temă pentru că Halloween-ul este un subiect foarte tabu și nu foarte mulți vorbesc despre acest subiect, cât de mulți practică această sărbătoare. Vreau să vă spun ce am găsit în Cuvântul lui Dumnezeu, în Romani 13 cu 12. Scrie așa: noaptea aproape a trecut și ziua este aproape, deci să lăsăm la o parte faptele întunericului și să ne îmbrăcăm cu armura luminii. Oare noi cu ce armură ne îmbrăcăm dacă sărbătorim Halloween-ul? Totodată văd în jurul meu tot mai multe persoane că se plâng de frică, de atacuri de panică, de depresie. Oare nu vine frica de la cel rău? Biblia ne spune despre frică care vine de la cel rău. Iar tot acest subiect Halloween, asta și aduce în evidență frica. E ceva funny să-ți fie frică, să devii înspăimântat când vezi niște lucruri atât de oribile în fața ochilor tăi. Mergi în magazin să faci cumpărături și nu se poate să nu vezi imagini șocante. Copiii mei chiar am mers în Tesco. Și nu știu dacă ați urmărit vlogul nostru, dar în acel vlog eu găsisem pe un raft o mână
toată despicată, foarte scârbos arăta, foarte înfricoșător. Și, într-adevăr, când i-am arătat oficiei mele, ea s-a speriat, ea chiar s-a speriat, nu a venit să creadă. Dar încercăm să facem din ceva atât de oribil, atât de plăcut, când în spatele acestui obiect, într-adevăr, este ceva oribil, care chiar nu ar trebui să ne facă să zâmbim. Nu ar trebui să ne facem... nu ar trebui să ne facă să ne placă, pentru că sunt niște lucruri care plac celui rău. Dumnezeu vorbește despre vrăjitorie, iar vrăjitoria este, într-adevăr, un lucru detestat de Dumnezeu. În Deuteronom 18, de la 10 la 13, scrie așa: să nu existe nimeni care să-și treacă fiul sau fiica prin foc, care să se îndeletnicească cu ghicirea, prezicerea, tălmăcirea semnelor, vrăjitoria, care să arunce vrăji, care să cheme duhurile și să descânte sau care să caute pe cei morți. Pentru că oricine se îndeletnicește cu toate aceste lucruri este o urăciune înaintea Domnului. Căci din cauza acestor lucruri va izgoni Domnul, Dumnezeu nostru, dinaintea voastră aceste neamuri. Voi să fiți pe deplin al Domnului, Dumnezeului vostru. Amin. Mulți se întreabă, oare este greșit dacă îmbrac copilul meu într-un costum de pompier? Ce legătură are cu Halloween-ul? Când e Halloween-ul, eu îl îmbrac în prințesă, îl îmbrac în pompier, îl îmbrac în orice alt caracter, dar nu într-un costum înfricoșător. De ce ar fi asta greșit? De ce ar fi asta păcat? Este pentru că noi, ca și părinți, le oferim copiilor informații greșite, le oferim informații mixte. Copiii nu mai au ce să înțeleagă din ceea ce, de fapt, noi sărbătorim. Ei văd că alții se îmbracă în demoni, în tot felul și ei, la urma urmelor, se îmbracă poate în îngeri sau prințese. Copiii ajung să nu mai înțeleagă, de fapt, cu exactitate ce sărbătoresc. Noi suntem exemplu pentru cei din jurul nostru. Dacă toți mergem în turmă și sărbătorim același lucru fără să vedem de fapt ce sărbătorim, suntem greșiți. În Romani 16:19 scrie așa: ascultarea voastră este cunoscută de toți. Deci toți știu despre ceea ce sunteți voi, ceea ce de fapt vă numiți că sunteți creștini. Deci, ascultarea voastră este cunoscută de toți, așa că sunt plin de bucurie pentru voi, însă vreau să fiți înțelepți cu privire la ceea ce este bun și curați cu privire la ceea ce este rău. Trebuie să fim înțelepți cu privire la ceea ce este bun și să fim curați cu privire la ceea ce este rău. Nu putem să mixăm lumina cu întunericul. Lumina este lumină, întunericul este întuneric. În 2 Corinteni 6:17 scrie așa: de aceea ieșiți din mijlocul lor, separați-vă, zice Domnul, nu atingeți nimic necurat, iar eu vă voi primi. Poate mulți din familia noastră extinsă consideră că este ceva ridicol să nu ne lăsăm copiii să se îmbrace în caractere diferite acum de Halloween. Da, dar oare ar trebui să mă afecteze pe mine părerea lor? Sau mai degrabă ar trebui să mă afecteze pe mine părerea lui Dumnezeu și ceea ce spune Dumnezeu în Biblie, în cuvânt? Iar aceasta să fie preocuparea mea principală, ci nu ceea ce cred oamenii din jurul meu și familia mea? Halloween-ul, în concluzie, aduce glorie nu lui Dumnezeu, ci diavolului. Așa că gândiți-vă bine, cui slujiți? Biblia spune că nu puteți să slujiți la doi stăpâni. Nu puteți să vă închinați și lui Dumnezeu și lui Mamona. Alegerea vă aparține. Eu am ales să nu sărbătoresc această sărbătoare. Am ales să nu mă închin diavolului prin această sărbătoare.
Din contră, încercați să faceți altceva, încercați să vă apropiați mai mult de Dumnezeu, să vă rugați mai mult în această perioadă, pentru că mulți, mulți sunt pe acea cale largă și rătăcesc. Și ar trebui să ne rugăm pentru fiecare dintre noi, să avem puterea să știm să o deosebim binele de rău. Vă mulțumesc mult că m-ați urmărit. Sper că vi-a fost de ajutor acest video și dacă vi-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like. Dacă aveți să-mi scrieți ceva, vă rog din tot sufletul să-mi scrieți jos la comentarii și ne vedem cu mare drag la un următor video. V-am pupat! Matei 5 cu 14 până la 16 scrie așa: lăsați lumina voastră să strălucească printre oameni, ca să se vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri.